Salutare, dragi urmăritori! Spre surprinderea voastră, nu mă aflu nici la Avdiivka, nici la Azovstal, în Ucraina, ci în orașul Petrila, la fosta exploatare minieră cu același nume. Mina Petrila este cea mai adâncă mină din Valea Jiului, aceasta coborând la aproape 1000 de metri în subteran, respectiv la 350 de metri sub nivelul mării. Totodată este cea mai veche mină din acest bazin carbonifer, funcționând fără întrerupere timp de 156 de ani, între anul 1859 și octombrie 2015, când a fost extrasă ultima tonă de cărbune. Acum se află în administrarea Consiliului Județean Hunedoara, care are în plan punerea fostei unități miniere în circuitul turistic al zonei, conservând și reabilitând clădirile industriale istorice și amenajarea unor spații de agrement și divertisment, unde se vor putea organiza concerte și spectacole în aer liber. Ceea ce vedeți acum în imagini este fosta cale ferată industrială pe care se realiza transportul cărbunelui, iar în fundal se vede uzina de preparare a cărbunelui, sau ceea ce a mai rămas din ea după o tentativă de demolare care a avut loc acum vreo 10 ani, dacă nu mă înșel, o tentativă eșuată de implozie a acestei imense clădiri. Până la urmă, autoritățile și-au dat seama că, de fapt, aceste clădiri constituie patrimoniu industrial și sunt clădiri istorice. Așa că au oprit orice acțiune de demolare a lor, decizând să le conserve și să le ofere o a doua viață în era post-industrială, în următoarea eră turistică la care visează toți acum, în acest moment. Și aici a fost dusă o luptă între sistem și fosta industrie a orașului Petrila din județul Hunedoara.